Peste o jumătate de oră, la ora 21, în jurnalul de seară România Frate, exact ca în fiecare marți. Astăzi, episodul de astăzi se va referi la Copșa Mică, ora 21, deci. Invitatul nostru acum este deputatul ALDE Remus Borza. Bună seara! Bună seara, mulțumesc mult! Și tema pe care vă propunem, domnule deputat, este bugetul. În discuție acum în guvern se dau voturile finale, pentru că a existat așteptata ședință CSAT astăzi la Cotroceni. A venit și avizul pentru bugetul pentru securitate. Înainte însă de a vorbi inclusiv despre bugetul pentru zonele de securitate, întrebare. Președintele Claus Iohannis a spus așa: bugetul în ansamblu este problematic, prea optimist, supraevaluat. Sunteți de acord? În linii mari, posibil. Sigur că avem un buget care pleacă de la niște promisiuni generoase, raportat la niște posibilități modeste. Dar, în egală măsură, este un buget realist, condiționat. Realist dacă, într-adevăr, ANAF-ul, dacă, într-adevăr, Guvernul României vor reuși să asigure și acele surse de finanțare, pe acele creșteri de venituri sau reduceri de taxe. Cu alte cuvinte, avem o creștere a PIB-ului în 2017 la 815 miliarde de lei versus 758 de miliarde de lei anul trecut în 2016. Avem cheltuieli angajate de 278 de miliarde de lei, mai mari cu fix 40 de miliarde de lei decât anul trecut, unde am închis exercițiul financiar pe cheltuieli de 238. Și sigur, guvernul intenționează să colecteze ceva mai mult, respectiv 254 de miliarde, față de un record negativ consemnat în 2016, cel mai mic grad de colectare din ultimii 10 ani, doar 29,3%, mai exact 221 de miliarde de lei. La un PIB în 2016 mai mare cu 48 de miliarde de lei. Am avut, vă spuneam, 758 de miliarde în 2016, în 2015 am avut 710 miliarde de lei. Am reușit performanța, tehnocrații au reușit această performanță negativă de a colecta cu 12 miliarde de lei mai puțin decât în 2015. În 2015 am avut un grad de colectare foarte bun de 32,9%, mai exact 233 de miliarde de lei la buget. Anul trecut, la un PIB, vă spuneam, cu 40 și 8 de miliarde mai mare, o performanță evident mai mică, cu 12 miliarde mai puțin. Acum, sigur, vedeți, începutul de an a debutat cu o serie de majorări, fie a salariului minim de la 1250 la 1450, fie creștere pe sectorul bugetar de 15% pentru profesori și pentru medici, sau de 20% pentru bugetari, sau de 50% pentru actorii. Majorarea punctului de pensie de la 870 la 1000 de lei, majorarea pensiei minime de la 400 la 520, sigur și alte câteva majorări, mai ales pe zona de educație, bugetul. De la 80 la 201 lei bursele pentru studenți. Evident, asta evident creează o presiune suplimentară pe buget. Au crescut cu vreo 15 miliarde de lei cheltuielile cu aceste majorări de salarii sau de pensii, cu 8,9 miliarde de lei pe salarii și cu aproape 5 miliarde de lei pe pensii. Acum, evident, în asta constă priceperea, iscusința, determinarea și, până la urmă, performanța guvernului Grindeanu de a reuși să și colecteze suficient de mulți bani pentru a putea onora aceste promisiuni și de campanii sau promisiuni electorale, dar până la urmă, practic, s-a făcut un act de reparație și de dreptate socială pentru a nu ieși din tratatul de la Maastricht pe acel deficit de 3%. Vedeți că acum suntem fix în buz la 2,99 pe ESA sau la 2,96 pe cash. Doar pe mâna ANAF-ului va reuși guvernul Grindeanu să încaseze mai mult? Eu sunt foarte încrezător în ceea ce privește potențialul real de colectare din România, pentru că, din păcate, trebuie să spunem lucrul ăsta, avem cel mai mic grad de colectare din toată Europa. Vă spuneam, anul trecut sub 30%. Bulgarii, cu o cotă unică de 10%, colectează 35-36%, ungurii 45%, țările nordice toate peste 50%. În condițiile în care avem totuși o fiscalitate rezonabilă. Vedeți, TVA-ul s-a redus de la 24 la 19%,
19%, de la anul va fi 18%, avem un TVA diferențiat de 9% pe alimente, de 0% pentru agricultură, pentru semințe și pentru lucrări. Evident că ar trebui să crească în primul rând gradul de conformare voluntară a contribuabilului. Și aici ține de educație, în mod obligatoriu, ține de educație, ține de cultură, ține de simț civic. Îl avem sau nu îl avem noi românii. Nu avem nicio scuză să nu ne plătim dările către stat. Pentru că trebuie să avem reprezentarea faptului că din aceste taxe și impozite se finanțează marele sisteme publice și care sunt vitale pentru noi, pentru fiecare dintre cetățenii României. Fie că vorbim de sănătate, de educație, de infrastructură, de armată, dacă e să vorbim, în fine. Deci zone foarte sensibile. Ori câtă vreme, vă spuneam, avem un grad de colectare mic, de 30%, evident că e loc de creștere spre 35%. Eu am avut o discuție cu ministrul, cu Viorel Ștefan, cu ministrul de Finanțe, pe care chiar îl apreciez, la audierea în comisie cu ocazia investirii. Dânsii și-au propus să crească gradul de colectare până la 32% gradual până în 2020. Eu am spus nu. Trebuie să-și impună ca target, ca ținta ANAF încă din 2017 să colecteze 32% și să ajungem gradual până în 2020 spre 35-36%. Dacă nu vom reuși să colectăm, vom avea o reală problemă. Ce așteptări pentru anul ăsta, pentru 2017? Totul ține de această instituție încă anacronică, încă ineficientă, încă prost administrată. Și mă refer la ANAF. Nu o să accept niciodată ca la butoanele ANAF-ului să fie un om din sistem. Pentru că orice om din sistem ar veni e tributar anumitor mentalități, anumitor năravuri și anumitor complicități. Și sigur că, vă spuneam, e loc de creștere pe segmentul de colectare atâta vreme cât ne raportăm iarăși la un fenomen, și anume evaziunea fiscală. România iarăși e campioană, 40% evaziune din PIB-ul României. Sunt niște cifre halucinante, 10 de miliarde de euro. Numai pe TVA, anul trecut, noi am pierdut 8 miliarde de euro din colectarea TVA-ului. Noi avem un potențial raportat la PIB-ul României de anul trecut, trebuia să colectăm 19 miliarde de euro. 19. În realitate știți cât am colectat? 11. Deci iată că mai avem o rezervă de 8 miliarde de euro doar pe TVA. Sigur, cu 1 miliard, 2 în plus, evident că se acoperă toate aceste găuri sau toate aceste deficite sau toate aceste provisiuni sau majorări sau diminuări de taxe și impozite. Deci e o problemă de management, în primul rând, e o problemă de reformă, de restructurare a unei instituții fundamentale pentru reușita unui program de guvernare. 2. La fel, mai sunt încă câteva remedii. De-aia eu sunt totuși optimist. Puțin critic, prefer să critic guvernul Grindeanu din interior decât să ne critice opoziția sau să fim peste 6 luni în situația de a opera o rectificare negativă și undeva prin toamnă să ne facem bocceluța și să ne facem frate cu codru, să lăsăm guvernarea. Deci trebuie să fim pragmatici, trebuie să fim realiști și trebuie să operăm în materie de contabilitate și de bugete cu acel principiu, până la urmă, elementar al unei construcții bugetare și anume principiul prudențialității. Dar spun că sunt optimist, pentru că eu cred că anul ăsta se poate colecta mai mult. Mai mult, evident, de 221 indiscutabil de miliarde cât s-au colectat anul trecut, e fezabil 254 de miliarde și atunci am fi în deficit, n-am avea nicio problemă în acel 2,99 pe ESA, dar mai sunt câteva remedii. I-am cerut ministrului Viorel Ștefan să implementeze până la 1 iulie anul curent acea directivă europeană 1164, care să oblige multinaționale, care realmente în ultimii 10-15 ani au stors ca o portocală România. Multinaționale dețin astăzi 2/3 din cifra de afaceri a României. Anul trecut a însemnat vreo 1100 de miliarde de lei. 2/3. Ei controlează, sau multinaționale controlează toate sectoarele cheie din activitatea economică, toate industriile, serviciile, retail-ul, etc. Dar externalizează masiv, își externalizează masiv pe acele prețuri de transfer, pe acele optimizări fiscale, profiturile. Și rămâne puțin, foarte puțin în România. Această directivă europeană vine și obligă toți agenții economici, toate multinaționale să plătească impozit în țara, în locul unde se generează și venitul. Pentru că, iarăși trebuie să acceptăm, profitul acestor multinaționale se face cu forța de muncă din România, cu resursele din România, cu materiile prime din România și evident că tot aici, la bugetul statului în România, trebuie să vină și impozitele lor. Asta înseamnă simplu.
printr-o hotărâre de guvern, pentru că e o directivă europeană care evident se aplică, s-a implementat în toată Europa. Noi de ce să amânăm? Că în programul de guvernare al PSD-ului era propus ca deadline 2020, dar de ce să mai stăm Poate încă 3 ani de zile să mai... Cum? Poate ANAF să urmărească aceste externalizări, cum le spuneți dumneavoastră, exporturi de profit? Bun, vedeți, noi, din păcate, ANAF-ul, instituțiile statului, nouă specialiștii, pentru simplu fapt că statul e prost, că nu știe să plătească ca în privat un specialist. E o greșeală fundamentală. Pe dacă vrei performanță, tu și la companiile statului trebuie să plătești un manager ca în privat. Nu cu 5.000 de lei, nu cu 7.000 de lei. Iarăși nu sunt adeptul populismelor sau al demagogiei. Hai să tem la demnitari, să tem la miniștri, să tem la deputați. Un parlamentar, un demnitar nu poate să trăiască din 800 de euro, mă înțelegeți? Pentru că are un statut. Nu poate să trăiască. Ținându-l la un nivel atât de scăzut de salarizare, îl vulnerabilizezi. Îl arunci într-o zonă gri, în zona unor tentații și a unor coruptibilități. Ca să facă performanță, evident, trebuie să fie bine plătit. Alminte, nici nu-ți vine un om de calitate. Stă în privat sau se duce afară. Și atunci noi rămânem cu mediocri și cu oamenii cu carnete de partid care să conducă economia și instituțiile statului. Ce fel de dezvoltare oferă României bugetul despre care vorbim? Adică... Vă răspund, am înțeles. Deci, un remediu, un al doilea remediu ar fi implementarea în regim de urgență a acestei directive 1164, care va obliga multinaționale să plătească impozite în România. În fine, un al treilea remediu amânat încă de pe vremea guvernării Ponta, din 2014, o inițiativă foarte bună a unei domnișoare ministru, vă aduceți aminte, Ioana Petrescu, a făcut o figură, era foarte tânără, venită de pe băncile școlii de afară, dar a venit cu această hotărâre de guvern pe care eu am salutat-o încă din 2014, și anume care? Conectarea la serverele ANAF-ului, că tot am băgat niște zeci de milioane de euro în aceste servere și în această magistrală digitală a ANAF-ului și a Ministerului de Finanțe, conectarea marilor agenți economici, a caselor de marcat, care toate au registre electronice la serverele ANAF-ului. În momentul în care un agent economic, indiferent unde activează, în industrie, în agricultură, în servicii, când eliberează, când emite o factură, instantaneu apare și în serverul ANAF-ului toate impozitele care sunt datorate, în primul rând TVA. Și în momentul ăla tu ai un control în timp real, la secundă, care sunt sursele bugetare și care e dreptul statului de a încasa acele sume. Deci iată că există remedii, doar că trebuie să existe curaj și trebuie să existe voință politică. Acum, ne spuneți că în felul ăsta vor crește încasările. Dar remediile despre care vorbiți, dincolo de faptul că le-ați comunicat Ministrului Finanțelor, aveți știință că vor fi puse în aplicare? Eu sper că da, că alminteri nu vom izbuti să ducem la bun sfârșit ceea ce ne-am asumat prin legea bugetului de stat. Vom fi puși în următoarea situație. Fie să creștem fiscalitatea, ceea ce evident ar fi detrimental României și mediului economic. Eu sunt un adept al cotei unice. Încă din 2012, când a venit colegul meu de generație și de școală, Victor Ponta, am fost la el și am propus următoarea schemă. Atunci era, vă aduceți aminte, 24% TVA, era prohibitiv. Inhiba orice inițiativă pe zona economică. Și am zis, eu sunt adeptul la o fiscalitate mică, colectez mai mult. Doar să ai pârghii și să ai instituții într-adevăr eficiente. Și am propus, hai să trecem pe o anumită uniformitate. Eu am propus atunci 18%. 18% TVA, 18% implicit cota unică, care creștea de la 16 la 18%, deci un 18% impozit pe venit, un 18% impozit pe profit, un 18% TVA. Era simplu pentru orice agent economic, micro-întreprindere sau dita mai mare contribuabil, era o anumită linearitate, uniformitate, aveai predictibilitate. Ciupeam 2% de pe două cote mari. Cum l-ați stabilit nivelul? Cum ați ajuns la nivelul de 18%? La nivel european, pentru că ei, până la urmă, statistic, te uiți în ograda celorlalți vecini, a celorlalte țări din Uniunea Europeană și, până la urmă, statistic s-a demonstrat că la o fiscalitate mai mică colectezi mai mult. Vă dădeam adineauri exemplul Bulgariei, cu o cotă de 10%, colectează 35-36%. Noi cu 16%, iată, colectăm sub 30%. Deci evident că avem o problemă reală în colectare. Ar fi mai mare, deci gradul de conformare... Acum vedeți dumneavoastră, asta e în Europa nordică, se merge pe acea cotă progresivă unde ajungi până la 70%. În Finlanda sau Suedia încă sunt anumite reminiscențe de un anumit tip în ceea ce privește politica fiscală, sigur, dar nu cred că asta ne dorim.
Până la urmă, cota unică e un drept câștigat al fiecărui om care are inițiativă pe zona privată și trebuie să ne luptăm pentru Deci dumneavoastră sunteți adeptul cotei unice? Absolut indiscutabil. Deci dacă nu vom lua aceste măsuri să le implementăm astăzi și nu la anul, adică în primele 3 luni de zile vom avea o problemă și vom recurge fie la creșterea fiscalității, fie să tem ceea ce am dat de aia și un drept câștigat. Și să aducem aminte, în 2009, în 2008 a venit PD-ul și a promis la români, vă dăm și în 2009 le-au luat, 25%. E istorie PD-ul. Asta se va întâmpla și cu noi. Pentru că vom fi în situația de a tăia ceea ce tocmai acum, iată, cu mare elan patriotic am dat. Sau vom crește și mai mult gradul de îndatorare al țării, totuși avem 92 de miliarde de euro datoria totală a României. La momentul integrării în 2010, că am făcut un bilanț 10 ani de UE, ce am avut și ce am pierdut, aveam atunci 28 de miliarde de dolari datoria publică a României sau 41 de miliarde de dolari datoria totală. Astăzi s-a dublat. E 92 de miliarde sau evident dacă nu vom colecta suficient, vom avea o problemă cu deficitul asumat prin tratatul de masă. M-ați întrebat despre dezvoltare. Corect. Eu sincer mă așteptam, eu sunt un adept al investițiilor. Nu o să cred niciodată într-o creștere bazată pe consum. Și sunteți mulțumit cu ce e în buget? Nu, vedeți, și anul trecut guvernul Cioloș a avut alocări de 39 de miliarde de lei pe investiții, realizatul a fost de 17 miliarde. Sigur, explicații putem găsi peste tot, e și o anumită psihoză în rândul decidenților, a ordonatorilor de credite, în primul rând pe sectorul bugetar public. Suflă și în iaurt, vedeți, e vorba aia, când te frici cu ciorbă, sufli și în iaurt. De frica DNA-ului, acestui abuz în serviciu atât de comentat, care e sacul fără fund al parchetelor, nimeni nu mai semnează nimic. Toți bagă sub preș, orice proiect de investiții se îmbolnăvesc subit, inventează pretexte. Un cod de bune practici. Vedeți dumneavoastră, suntem cu toții de acord. Funcționarii publici să știe că dacă fac așa, nu pică. Că sunt, dar e ca în bancul ăla cu bulă. Bă, ai bască? Am. Ești vinovat. Mâine, ai bască? N-am. Ești vinovat. Oricum mai dau, tot nu e bine ajuns parchetul să cerceteze un funcționar, un manager la o instituție, compania statului pe decizii de oportunitate. N-ai voie, este inadmisibil, s-a pronunțat și Curtea Constituțională, că tu nu poți să cenzurezi un act administrativ decât din punct de vedere al legalității, mai ales care produce consecințe economice. Ne lăsați și atunci înțelegem e o teroare la nivelul sectorului public. Nu se va dezvolta nu se va dezvolta. Uitați-vă, vă rog, pe statistici și pe bilanțuri, la parchete. Veți observa că sub 30% din infracțiunile finalizate cu rechizitoriu sunt luare sau dare de mită sau trafic de influență. Sunt de acord, funcționar, demnitar, mărunt sau mare demnitar al statului român, te-am prins și cu un leu mită la pușcărie, fără drept de apel. Dar nu pot să accept ca 70% din dosarele instrumentate în România astăzi să fie pe abuzuri în serviciu sau pe neglijență în serviciu sau pe conflict. Nu, 30% sunt pe luare și dare de mită. Nu, 30% abuz în serviciu. Și conflictele și cu neglijență, nu că vorbesc așa sunt peste 60%. Toate aceste infracțiuni prost definite, până la urmă nu DNA una are problemă, că lucrează cu materialul clientului. Și aici e o problemă de legiferare. În materie penală trebuie să fii foarte riguros. Fraze simple, concise, care să nu lase loc la ambiguități, la dubiu și la interpretări. Deși e un principiu de drept roman, in dubio pro reo, îndoiala profită făptuitorul și ar trebui interpretată legislația penală asta cu ambiguitățile ei în favoarea inculpatului, lucru care din păcate nu se întâmplă. De-aia trebuie să venim să legiferăm ceva mai responsabil și să nu lăsăm loc de astfel de abuzuri, de astfel de interpretări, de astfel de excese pe care nu le constată Preliceanu sau Borza. Le-a constatat CEDU în ultimii 5 ani de zile, 510 condamnări. În buget. Sau Curtea Constituțională pe 10 de excepții admise de neconstituțional. Deci eu mă așteptam mai mult pe zona de investiții să văd mai mulți bani. Din păcate, din punctul meu de vedere, văd creșteri spectaculoase pe bugetul de apărare, acel angajament la nivel de NATO cu 2%, care înseamnă vreo 4 miliarde de euro. Eu nu sunt de acord. Eu nu sunt de acord să dau mai mult decât contribuția României la UE. 1%. Care e de 1%. Noi pe această contribuție în ultimii 10 ani de zile, de când suntem membri ai Uniunii Europene, am adus în țară 35 de miliarde de euro cu un cost de 12 miliarde de euro, deci am rămas cu un beneficiu net, cu un sol net de 23 de miliarde de euro. Deci merită acel 1% să-l dau. Merită pentru că fiecare euro care îl dau la Uniunea Europeană îmi aduce 2,5 euro. Am putea câștiga și mai mult. Categoric da. La apărare.
Păi la apărare noi zicem, dăm 2% din PIB, adică 4 miliarde de euro. Ce să facem cu banii ăștia? Pentru că, domnul Prelicianu, oricâte miliarde de euro am alocat noi pentru apărare, nu o să reușim nici într-o 100 de ani lumină, că tot vorbeați acum de criza megavatului în piață, nu o să reușim să recuperăm decalajul tehnologic și de înzestrare dintre noi și restul lumii sau restul țărilor membre NATO. Și vă dau câteva cifre. Statele Unite anul trecut a avut buget pentru apărare de 711 miliarde de dolari. Buget pentru apărare. Asta înseamnă cam de vreo 4 ori bugetul României, tot bugetul ăsta al României care îl discută acum membrii cabinetului Grindeanu. Deci de la 4 miliarde la 700 cale lungă. China, 143 de miliarde de dolari anul trecut. Rusia, 72 de miliarde de dolari anul trecut. Franța și Anglia, fiecare 62 de miliarde de dolari. Și, bun, dăm niște bani, ca să ce? Ca să cumpărăm tehnică, aparatură de 100 de ani. Nu de 100 de ani, exagerez, dar din anii 50-60 de după război. Fregate, corvete englezești din anii 60, niște F-14 care sunt scoase din uz de armata americană și sunt prin țările lumii a treia de vreo 30 de ani. Pe 27 decembrie, tehnocrații au dat pe șustache, așa, pe supreș, un contract de mentenanță cu încredințare directă de 78 de milioane de euro pentru niște elicoptere IAR Puma, iarăși scoase din us de vreo 30 de ani, și aceeași firmă a beneficiat în ultimii 2 ani de zile de contracte în valoare totală de 150 de milioane de euro. Pentru ce? Pentru piese de schimb și mentenanță la niște elicoptere vechi de 50 de ani. Mă, dacă s-ar fi cumpărat un elicopter nou, zic, mă, asta e, am cumpărat un elicopter nou sau un avion nou. Investiția de la Brașov? Nu are a face cu gimbal. Nu e vorba de producție. Sunt elicoptere luate acum 5-10 ani de armata română, second hand, la 3-a mână, niște vechituri, niște joarse, și acum noi trebuie să băgăm bani în ele, în modernizare sau în mentenanță, în întreținere. Deci eu nu o să accept să dau 4 miliarde de euro ca să iau rebuturi ce aruncă alții de prost, noi să luăm de bun. Adică un 2 miliarde era suficient, pentru că cu 1 miliard sau cu 2 miliarde de euro se pot face, la 1 miliard de euro de exemplu, se pot construi 10 spitale regionale. Sau se pot face vreo 400 de kilometri de autostrăzi. Nu credeți, domnul Prelicianu, că România ar avea mai multă nevoie de spitale, de școli, de autostrăzi? Pentru că oricât bani am băgat noi, nu ne atacă nimeni, domnul Prelicianu. Păcat e că în buget se găsește miliardul ăla și la sfârșitul anului ăstuia tot nu vom avea spitalele. Și apoi iarăși o psihoză. Cine să ne atace? Cine să ne atace pe noi? Ce să ia de pe noi, domnul Prelicianu? Praful de pe tobă? Noi în 27 de ani de tranziție de nicăieri pe niciunde, de la o economie etatistă la una de piață, de bunăvoie și nesiliți de nimeni, am dat tot. Noi astăzi nu mai contăm. Noi nu mai existăm. Suntem doar o piață de desfacere. Dar am putea 2/3 din cifra de afaceri în mâinile străinilor, 50% din pământul străbunilor noștri în mâinile străinilor, 3 milioane de hectare din 6,2 milioane hectare cultivate în România, e în mâinile arabilor, olandezilor, austriecilor, americanilor, cui doriți. Pădurile sunt în mâinile străinilor, resursele, minereul, hidrocarburile sunt în mâinile lor. Astea, resursele despre care vorbiți, sunt valorificate și datorită celor care, având bani, pot să facă ceva cu ele. Cu ce, domnul Prelicianu? Să le recâștigăm. Că vorbim, de exemplu, uitați la privatizarea petrolului. Ambele războaie mondiale s-au dus pe petrolul românesc. A trebuit în 2004 tipurile să privatizăm petrolul, pentru că, vedeți, integrarea asta nu e de care vorbim noi și ne bucurăm de niște miliarde care vin, ne-a costat cu vârf și îndesat. Am cedat foarte multe companii din zone sensibile, chiar strategice, și le-am vândut pe 2 poli. Adică am privatizat Petromul cu 668 de milioane de euro și în anul următor, în 2005, OMV a făcut 700 de miliarde de profit. OMV a făcut de 11 ori profitul, 7 miliarde de euro, pe ce a declarat în România, adică reprezentând cam jumate din profitul real. Deci, până la urmă, sigur că e o discuție pe o redevență de 3,5%, cam de 5 ori mai mică decât la nivel european, și raportată timp de 10 ani până în 2014 la un preț referențial de 26 de dolari barilul. Câtă vreme, în tot intervalul ăsta de timp 2004-2014, cotația internațională a barilului în fiecare lună, în fiecare zi sau an trecea de 100 de dolari. Dar iată că s-a dus și acea clauză din 2014, nici guvernul Ponta, nici guvernul de tehnocrat n-a avut curajul să renegocieze redevențele. Domnule deputat, nu mai avem timp. Remus Borza, deputat ALDE, despre bugetul discutat acum de guvern. 2 minute și ne întoarcem cu România furată. Rămâneți cu noi.